această ediție vă vom prezenta acest aparat de apă. Avem în total 46 de noturi și este un flux continuu de schimburi de energie mecanică și spre sfârșit hidraulică. Нет, вспышка должна в ту сторону смотреть. Și începe ușor, merge pe o spirală. O părbire și Spider-Man s-a lovit, are iluzii, se răcește un minge și de ce altele se mișcă. Pe nodul mort merge, se pornesc dominourile și iarăși iluzii. Se urcă omul, se începe un târziu, se mișcă. Se taie lemna și începe să curgă apă prin acest canal. Din acest canal curge în pahar 175 de ml, cum și-a fost stabilit. Очень сложный способ отмерить столько воды. Что-то пошло не так, да? Там вода капает. Mulțumim pentru atenție!